Salut lume și bine v-am găsit la un nou episod din Alianța Șoimilor cu Andrei. Cu mine, cu The Hunter, prezent. Nu am reușit chestia aia, am găsit Iron. Nu, n-am reușit să filmez. Da, am avut OBS. Da, Ok, da, am mai minat eu, am mai minat eu off camera. Ok, ai o grămadă de aer, putem să dăm frunze să ne... Păi da, deja am luat, nu vezi în chestul ăsta. Deja Aha. am extins. Dar cum facem design? Deja l-am făcut și pe ăla. Până să vezi. L-am văzut, dar cu frunze, ziceai că vrei să punem frunze. Da, pe aici. Ceva gen, dar trebuie să umple cu frunze, știi? Vezi că se aude un băzit foarte enervant la tine. Foarte. Cum acum? Nu. Parcă s-a mai oprit un pic. Acum? Lasă-l așa. Ok, da, o să mă duc să... Acum ce să mai facem? Ce să mai facem? Ne batem cu scheletronul? Așa, am luat niște Nu știu, oaste. aștept să se facă dimineața ca să mă duc să vânez ceva, că... Nu prea, nu se mai poate, nu mai avem niciun pic de mâncare. Stai, încerc eu să fac niște mâncare. Rost de niște mâncare. Păi, Bine, dar prin cale naturală vreau să fac o fermă. Da, să omor vaci nu-i natural? Ba da, așa e. Tot e natural. În afară de carne de zombie, tot e natural. Și zombie ăsta pitic nu mă lasă. Double kill. Păi și zombie nu-i natural, măi, el iese din morminte. Din ăsta, din... In graves. Da, Adică- iese din graves. Și el e una cu solul până iese din morminte. Din morminte. Aoleu, vin zombie. De ce n-avem timberul pe serverul ăsta? Dar stai că îi sie mie pie. Bă, zombiul. Bă, zombilău. Ah, ce bine că ai venit, că eu nu mai găsesc cara. Vezi că vine păjanjenul. Bă, mă omoară pe janjenul. Mă crapă. Acum crăp și zombiul. Am jumătate de inimioară, nu mă lovi. Triple kill. Zombie din spate. Bate-te și tu cu el, bă! Oh my fuck. Oh my god, cine a rupt. Am fucking lag pe serverul ăsta, nu ce nu-i doar. Nu, e de la Minecraft tău. N-am niciun pic de lag și eu și filmez. Am început să plouă, perfect. Eu am 34 de FPS-uri și Bine filmez. că te duci tu, Iolo, uite și o vrăjitoare, Witch-ul. Tu ai pe acolo, mă? Mamă, ce te-a zburat. Păi pe aceea mi-a dat boost creeper-ul și săgeata unui scheletron. După aceea ca, bă, stai să intrăm la casă, în casa unuia. Oh, mă gândesc. Alo, care e casa asta? Valoare, bă. Alo, care e casa asta? Mamă, dar ce Nu-mi frumoasă pasă, stau aceea până... Ce frumoasă e aia aceea. Hai să în colțul ăsta, Andrei. Oh, măi. Capcană. Capcana pentru creeperi. Oh, mă, gândesc. Stai, bă. Hai. Să ies de pe server, hai, sparge, să-mi zici când ai terminat. Ce să sparg și când vine ăsta aici, bă. Care ați spart aici? Hai, ai spart? Da. Hai că intră, bă. Așa. Vin aici. Vino. Bă, nu mai sparge. Hai, intră. Oh, mă gândesc. Ce-am făcut săracul eu? Oh, mă gândesc. Așa ceva, gata, l-am ajutat cu casa. Bă, zombalău mic, bă, ajută-mă. Bă, iar așa-am căzut. Du-te încolo. L-ai blocat pe acolo, pe zombală. Du-te încolo. Ce-a alergat zombilău. Nu, bă, nu te mai ajut acum. O, mă găcea, o venit altul. Bă, invazia prichindelilor. Da, bă, te bate român, Andrei, vezi, te bate română. Mă bate. Te bate cu sabie de diamond. Cu sabia din vocale și din console. Literatura mă bate. O duc la mine acasă. Și mă, Unde e casă? și mă duc Păi eu la știu mine. unde e casă, mă.
Aia nu am și o română mine, eu știu unde e casă. Nu, acum nu știu unde mi-am pierdut itemele. Gata, le-am găsit. Bun, acum eu trebuie să găsesc casa. Acum eu trebuie să mă reîntorc acasă. Caut tipar. Pe bune? Da. Bă, deci știi? Uite, vină pe aici. Help me, help me, help me, help me, help me. Unde ești? Tommy Ferry? Așa, așa, grapple. Andrei, hai, grapple. Da, Atât. dacă mă omoară te... Te șateaș. Nu mai jucam videoclipul meu. Am găsit scara, mamă, valoare. Mamă, acum ai văzut-o. Acum, unde sunt itemele mele, omul? Ți le-am luat eu, hai să le dau. Haide până nu mă buguie clipperul ăla. Aici, stai, lapisul l-ai ciordit, nu ți le mai dau. Dăm sabia, ce lapis. Și gata. Gata. Hai că bag pe linița asta mine. Bunăi, bunăi. No, bine că bag doar în tine. Logic că bag doar în mine, ok, hai. Mi-au și un târnăcop, trebuie că n-am... Nu, să știi că dacă încolo nu te mai ajut. De ce? Nu împarți cu nimeni. Cu ce să te împart? Cu ce să împart, naibii? Aveam o bucățică de carne și aveam o inimioară. Pentru că tu n-ai refuzat să dai în chestia aia. Că poate să dea și ție. Că poate. Ce faci? O, nu, scara tot, nu ai grijă. Mă... Spartaș! Ăla atacă cu spatele, mă. Mă bate. Mă cășa. Și ca de obicei Bogdan Salvatorul. Mă buie și un creeper, nu, nimic. Bogdan Salvatorule, unde ești? Mamă, m-ai salvat. Dar m-am salvat singur. Exact. Ai ghițită. Ce plantezi? Plantez copcaci. De fapt, seminții. Unde sunteți vacilor? Semințele tot aceeași gustare. Semințele? Mamă, Gata. ce românaci. Tu ce român ai în tine, Bogdan, aici mă șmecheră român. Semințele, asta e pluralul. What the fuck. Nu, dar ai zis semințele are același gust. Nu, semințele aceeași gustare, nu știi faza cu bacul. N-ai cum să nu știi faza cu bacul și cu semințele. N-ai văzut niciodată poza aia? Care? Aia cu bacul și cu semințele. Ah, Cu bac sau fără bac, semințele tot aceeași gustare. da. N-ai cum să nu vezi pe aia. Da, aia e cea mai... Deci, easy. na. E o poză troll, nu ce caz bun. Bă, tu vezi design-ul? Iese crafting table afară din casă, ești nebun? Bake, breed. Am făcut breed. Am prăjit. ok. Da. Pune și tu să mai prăjesc și eu, măcar două bucăți să prăjim acolo. Ai carbone, mă? Am cărbune. Ți-am omorât o vacă. Am cărbune. Așa, măcar pe asta să le prăjesc. Ei și tu una și eu una. Și ăla e. Mâncăm și noi. Nu mâncăm că suntem săraci. Lupta de supraviețuire. Ce bine că ne-am făcut că aici nu intră niciun monstru. Știi? Haide, ia și tu o bucată de carne. Filmăm de 9 minute. Stai, să mai iau o sabie de aici. N-am topor, n-am târnăcop. Cred că am să mă mai duc să mai minez ceva. Deci eu o să mă mai duc să omor ceva. Câte una, câte două, câte 49. Crafting table îmi trebuie. Mă duc să iau un pic de lemn. Cred că 3 târnăcoape ajung. No, nu e niciun monstru pe aici, de e un zombie lângă casa noastră. Da, zombii mai sunt prin casă. Spawnează pe frunze, se spawnează pe frunze. Mă omoară. Ba nu mă omoară.
Mai bine ai sta în casă. O inimă. Mai bine ai sta în casă, zic și eu. Zici prost. Nu mai zice. Vacanș. 3 inimioare. Când m-a pălit un păjanjen. Nu mai strâng cărbune. Ok, hai. Am două. Am omorât o vacă. Îs pes atât de bun încât am omorât o vacă. Mă omoară vacile cu mine. Mai încă o vacă, că le omor pe alea din copaci, că mie să nu cobor. Bă, alea din copaci, bă! Vacile trăiesc în copaci acum. Vacile cresc în copaci, nu? Trăiesc, de fapt. Nu crește bani în copaci, dar cresc vaci, nu mult. Da, exact. Cea mai logică chestie. Cea mai logică chestie forever. 5 parți. Bă, care dai, bă? Bă, tu dai în mine, tu dai la mine. Te dai la mine, bă. 5 bucăți de carne, haide. Mă enervează că când Stai, așa mi-am mutat microfonul. Mă enervează că nu găsesc diamond. Uite, mă acum. Da. Stai să închid mina. O, mă, de ce mereu lângă mina, lângă ferma ta sunt de-aia? Zombie. Nu, scheletoni. Habar fucking n-am. Stai mă dacă e vreun diamond. Da, redstone. Am mai făcut rost de carne, Bogdane. Uite redstone. Creeper în casă, nu! Băbuie. A bubuit casa? Nope. Că a băbuit un sfert din casă. Da, reconstruiește și tu, dacă tot l-ai ademenit acolo. Nu, eu l-am îndebinit, l-am găsit în casă. Reconstruiește și tu. Faci ceva constructiv. Asta am încercat. Ce crezi că ce să fac? Nu mai nimic, pe ce? Ok. Așa. De parcă am destul lemn. Iron, mai mult iron. De parcă n-aveam. Ce tu-i faci la microfon? O văd pe aici. Săracă microfon! De ce se aude chestia asta? Da, normal și foarte tare. Îl văd pe aici. N-am ceva ce să mă uit. Săracă microfon! La ce chinuri este supus? Lasă-l că merită. Da, ce-ți făcut? Păi se mișcă prea încet. Stă prea mult în slow motion. No, că nu-i nimica. Nu-i nimica, ci... Da. Așa, bă, nu mai nimic pe ce. Mi se termina și un târnăcop. Hai să merg până la bedrock. Bun, lapis. Nu-i lapis. Așa. Shut the fuck up, m-a spamat nu pe Skype. Bă, cine strigă la tine, Andrei? A, nu scrie la mine. Cineva are o predică cu sora mea. Bogdane, nu cred că am reconstruit-o bine. Și în plus nu mai avem geamuri. Fă și tu câteva geamuri ai în chest. Ok. Mă spamează pe Skype. Avem geamuri aici, de cred că este destul de să le copor.
Oh. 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 Stai bă, că mă spamează unul aici. Așa mă spama unul. Nu mai filmează nimeni azi. Ce? Nu mai filmează nimeni azi. Păi... Vor fi ocupați deocamdată. Cu temele și chestii. Ok, să scap de frunzele astea de aici, să fac un pic mai plat aici. Holy moly. Macaron. Nu găsesc nimic. Da. Am picat. M-am dus și am picat din copac. Mamă, dar se aude mai tare băzuitul. Mamă, cum se aude. Bă, fă ceva la microfon. Acum. Ok. Nu m-am pierdut. Unde ești? Ai murit? Nu m-am pierdut. În niciun caz nu m-am pierdut. E bine. A, gata. Nu o să ai nevoie de ajutor atunci. Ok. Acum am găsit cale. Calea cea bună. Ca la Jedi. Star Wars. Star Wars. Star Wars. Puterea fie cu tine, Bogdane. Puterea fie cu tine. Care puteri? Nu știu. Dar să fie cu tine. Marmote Yoda. Marmota Yoda. Yoda. Puterea Iodei. Sare Iodată, bă. Bă, fuck! N-ar trebui să... Da, am dat peste o lavă și mi-am pierdut toate itemele. Crezi că arată un pic simetric chestia asta? Ia, să vedem dacă e casa care am care am făcut design-ul eu. Ia. S-a luat chiar așa ciungă. Trebuie să vezi, au măgă cum arată. Oh my god. Oh my god. Arată în sud, aici e vezi. Oh my god. Cum arată. Bă, dacă ai stricat casa. Oh my god. Cum arată. Bă, dacă ai stricat casa. Cum arată. Oh my god. Am făcut. Scad. Bă, bine că avem doar niște sabii de stone, vreo 16 iron și cărbune. Și de lapis. Ce? Ce ai făcut, bă? Te intoxici. Ce? Te intoxici. Bine să leși ce ai. Nu, mă uit la chestia asta care e o casă foarte reușită Și chestii, nu? Da, și chestie și e foarte frumoasă și nu e deloc stricată și nu e deloc ciungă. Zi-mi și mie coordonatele că m-am pierdut. Ți le-aș da cu cea mai mare plăcere dacă n-aș fi pierdut. Unde sunt? LOL. Bă, parcă admirai casa. Ce? Parcă admirai casa tu. Nu erai pierdut. Eu admiram casa. Admiram frumusețea ei. M-am pierdut pe aceea. Care a fost explodată de Creeper. O, mă, ce am făcut? Am pus lemn pe în casă și... Bă, dar zi-mi și mie coordonatele. Coordonatele? Imediat. X390 X390 minus sau? minus 390 Y72 Hai, gata.